Este, dragi prieteni, o seară magică astăzi, așa că avem și noi, pentru voi, un moment de magie. Invitatul meu, în această seară, un bun prieten pe care l-ați văzut și când am făcut acea emisie minunată cu copii, e vorba de magicianul Andrei Teașca. Aplauze! Andrei. Mersi. Frumos șifonierul ăsta, pe cuvântul meu, nu are. Înțelegi? Cum Dumnezeu ai făcut? Da, dă-mi voie să spun că vin cu mare drag la voi de fiecare dată. Eu te întreb, știi cum ești tu acum? Iar, pe bune, se retrage Gică Hagi, înțelegi? Da. Și toți politicienii, toată lumea știe. Și vine Adrian Năstase la prim-ministru, înțelegi? Și să facem două vorbe, cel la care Adrian Năstase zice: Cosmine, bă, tu întreabă-mă ce vrei tu, că oricum răspund ce vreau eu, știi? Așa și acum, știi? Cum ai făcut? Da. Mă bucur că ai venit la... Mă bucur că sunt aici, la mulți ani, dragilor, să avem un an cât mai bun. Doamnelor și domnilor, continuă concursul aici la noi. Madame, care este următorul concurent, te rog? Din rândul cameristelor vine să-l salute pe Moș Crăciun Mariana de pe locul 42.
faci, Mariana? Foarte